Salutare toată lumea, aici Ed vorbește. De astăzi suntem cu domnul Cristian și vom juca One Arm Robber. Salutare! Cam târziu. Ok, dă Aia rege. e, Jocul asta găsit e. pe Steam. da. Ca să vă băgăm în temă, să știți că vom jefui o bancă. Ia uite, Albert, îți place ce arma meu? Piu, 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 piu. Unde mă duc? Ia-ți Așa, armele, luăm frate. geanta fermecată. Luăm geanta fermecată. Și ia așa aia. Luăm și da. cealaltă magică. Cristian, ai făcut tutorialul? Da, Bun. Ok. Uite, vino după mine. zi, Cum să jefuim. ia. Dar tu ți-ai luat armele speciale? Da, eu mi-am luat. Uite, Albert, tu ești cel care Ce? care vei pune banii în sacoșă, diamantan, și eu sunt cel cu arma. Ok. Oh, Haide, mai rapid. ce unde banii? Pe aici, Albert. Pe aici. Oh, omul meu. Hai. Uite cum intră. Doi. Dar cine deschide aici? Deschide tu ușa. Mama! Cine deschide? Unde ești? Bă! Așa. Eu trebuie să iau și glanțe. Că rămân fără. Da. Dar unde-s glanțe? Trebuie să mergem. Eddie? Nu încă. A, da, uitați-mi de astea. Du-te și... Du-te și... Da, cum a deschis? Bă! Așa. Bun. Hai, vin. Și stai aici, la ușă, că vezi că o să vină patanii. Cel mai Cristian, vezi că o să probabil. vină și SWAT-ul. Opa! Vezi Opa, că au venit toate. vine nenea. Vine nenea. Dar n-ai zis pe ăsta omul cu arma? Hai. Care? Repară, mă! Bă! Mă! Mă! Tu! Încă! Bă! Noi! Mai sunt? Reparăm! Reparăm! Hai, hai! Hai! Eddie, scuzați limbajul. Auzi, bă, băieți. Au venit aici. Opa. Hai. Stai, măi. Stai cu mine. Stai cu mine, băi.
Cuminți. Băi. Mai sunt? Hai să încerc să... Încerc să... Asoatul, mă! Scuzați limbajul, oameni! E toată echipa. A venit? Sus, la etaj. Păi și... Ăsta eu l-am distrus degeaba? Nu, trebuie să distrugem două. Ca să deschidă ăsta? Da, ia Și zi mai e Albert. unul sus. Da, mai e. Ia zi Albert. Păi. Ai fi vrut să spui ceva, nu? Opa. Păi nu. Vai. Au venit. Acum. Au venit. Venit mama. Au. Mai am clasip. Băi, eu m-am pic frumos. Dreapta am clasip. Nu merge. Mai ai? Eu mă duc sus. Trebuie cheia magică. Trebuie cheia magică. Nu mă întreba unde e, că nu știu. Cheia magică. Mergem frumos sus. Hai. Hai, deschide-te. Vrei să spui una, nu? Cheia. Bă, vezi că se vine și... Că se vine și unul cu scurt. Și ăla cu flash. Ma. Ce? Ăsta s-a închis cu el. Că dacă ar fi el. Ma. Albert, fac! Ai murit? Nu. Eu am sărit, băi. Eu am sărit de la etajul 2. Eu acum să iau planșe de la ăsta. Dar cred că o să facem episod de o oră. De ce are? Nu ziceam, dar... Cheia magică. Nu se deschide. Bă. Înseamnă că te urăște. Cheia magică. Albert, dacă vin prea mult, suntem în camera asta, sărim pe geam. Magica. Hai. Hai. Hai, spune. Oh. Liber, Nu mai am. nu mai sunt. Da. Liber pe... It might sound crazy, what I'm about to say. Am furat Bă, poate anilatele. ne dă YouTube afară. Am furat Poate ne dă YouTube afară. Îmi pușcă în... De că eu văd că nu te-a pus să uzi. Mă țin că... Aia, o mai vezi unul de atac. Așa. Hai încoa. Acolo. Care? În care? Aici? Da, da. Dacă nu
Dacă reușim cheia magică. Ți-am jos. Mă... Opa! Bravo, Albert! Ți-am jos! Dacă îi pădeam, nu mă înțeleg. Am reușit să sar pădeam. Altă. Unde? Care? Ce mă... M-a ucidit. Vreau să zic că de... Tu ești canal family friendly, nu? Nu chiar, dar... Ma... Edi? Edi? Unde ești? Unde? Copie? Unde? Auzi, unde e ăsta? Așa? Unde? Copie? Eu biet, auzi. Da, știu, au venit. Da, știu, au venit. Mama. Stai, s-ar pădeam. Asta dacă reușesc. Hai, veniți voi la... să mă luați. Suatul. Suat. Da, vă trebuie. M-a omorât. Suat. Unde ești, Ale? Ai omorât? Da. Ți-am luat toate. Domnul. Ce mai e? Ia uite cum stă. Da. Auzi? Da. Edi? Da. Noroc că... Oh, mai zic nimic. Păi, restart. Ia vocile. Cumva trebuie să facem asta mai Câștigat vocile. Băi, e fain dacă suntem mai mulți, că... Știi? Da, Da. ți-am spus atunci când eram cu prietenul ăla. Să intri și tu, dar atunci nu... Eu eram ocupat. Nici n-aveam timp. Da, chiar. Tu mai ai pe unul care e tot așa de YouTube? Nu, chiar. Hai, pe unde? Edit, te-au mâncat. Hai, pe unde intrăm? Pe unde intrăm? Nu știu cumva. Acum trebuie să mergem unde Hai, domnul. nu vadă nimeni. Hai, domnul profesor. Hai, domnul profesor. Bravo! Să trebuie ție să... Ne vadă ăla. Nu puteam să... Trebuia să... Acum trebuie să ne batem cu bodyguardii. Mai sunt? Nu-mi zic că vine SWAT-ul. Vino, Albert, pe aici. Atâta-mi trebuie. Vino. Hai să-mi iau cheia magică și cu Centuța. ăsta. Albert! Unde ești aici, cheia prin magică? spate. Stai că nu știu unde e cheia magică. Da, nu știu unde e cheia Da. magică. Cu tine.
Cu mine ce? Bine, până îți găsești toate alea, vine și SWAT-ul. Stați un pic. Edi, Da? am pățit o problemă. Ce? Unde ești? Mi-a dat crash cineva. Ți-era crash jocul? Aparent. Bravo! Dar de ce? Nu știu. Nu știu. Te întreb eu pe tine. Pornește jocul. Bro, Pornește-l cu... să ies cumva Era din să joc zic și eu. să dau înapoi invite. Păi, Ok, Jenghi. leave game. Ok, sunt în loc. Să spui când te bag în joc. Da, m-a băgat. Invite to game. Accept. Am dat eu? Da, mi-ai dat. Așa. Dar nu vrei să jefuim noi cumva asta? Stai! Poți să schimbi și harta? Da. Păi, te duci la hartă. Deci zi. Jefuim asta? Da! Jefuim. Am avut niște probleme tehnice. Alte probleme tehnice. Da. Hai, dă ready. Hai, ready. Albert. Hai să sper că vedem nu-ți dă din acum. nou jocul crash. Mă rog la Dumnezeu. Ok, Asta mi-e cel mai frică. Îmi dă crash. hai. Jocul. Ușor. Să nu-l trezim pe Bau. Să-l treze pe Bau, ui, să-l... Bau meu. Hai pe spate. Să nu ne vadă Bau. Hai să nu ne vadă. Nu ne vadă Bau. Da, Albert, hai. Mai rapid. Că te prinde Bau și te mănâncă. Unde-i Bau? Nu știu. Ia, stai ăla, ăla cumva un om deghizat în tomberon. Wow, Hai mă, Daniel. e un om deghizat în tomberon. Da. Intrăm pe aici? Este bă, Intrăm pe aici? uite, am găsit urmează scule. A, mă, lasă, bă, hai. Hai să fărăm. Fără tot. Păi Fărăm eu, tot muzeul. Tot cu eu bucure, intru. șanț. Păi eu intru prin spate. Cum nu se Interesează. poate? Ești în România, Albert, aici tot se poate fura. Da. Stai să-mi iau cheia magică și cu... așa. Opa. Așa. După tine, doamna mea, A, Albert, și aici ce facem? încetul, să nu trezim pe Bau. Intrăm? Da. Hai. Am venit să colindăm, dom, să înălțăm, când boierii nu s acasă, dom. Uite-l cum stă. Gata. Hai. Tu ocupă-te de ăia. Eu Frate-te, mă duc să jefuiesc ceva. să duc curată lama. Unde ești, mă? Ah, La Bau. îmi place, că doar eu reușesc chestia asta. Hai să în aceeași cameră cu o persoană și tot reușesc să o pierd din vedere. Să nu văd unde e. Deci, unde ești? Intrăm aici? Și omul e lângă mine. Și eu tot nu văd. Bă, hai, intrăm pe aici? Hai. Intră, frate. Bună ziua, am venit să vă colindăm.
Ne-ai dat niște bani pentru colind? Acum vă zic. Da, Acum vă zic o urătură. da. Au venit paraziții, Ce anume vină? au venit Bau-Bau, Au au venit Bau-Bau. Ui, Stai, stau de ce nu vă zic o urătură? Aho, chiar nu. Nu? Hai. Bă, stau săracu. Hai. Eu stau camper aici. Da, nu vă zic eu o orătură. Băi, de unde te duci? M-ai lăsat să îngurte? Ok. Bă, asta l-am... Poate. Unde ești? Am dus la alt panou. Pe ăla l-am terminat. Văd sus pe tine. Să țin în parte. Bă, dar mai venit și la mine. Să te ții și mie bani. Da, ești curatul pământului, da, cum? A, bă, vreau și eu să vă zic o orătură. Hai, duceți-vă. Hai, vreau și eu să vă zic o orătură. Hai, mai sunteți. Da, nu. Hai. Asta. Dar e de afară intră. Miau! Hai, trebuie să folosesc cheile magice. Băi, să nu vii după mine. Tu vrei să te faci cu... Bă, pe și eu cine ești? A, tu? Tu ești cel cu diamanteul care trebuie să fure. Și eu sunt cel cu arma, care trebuie să apere. Păi, eu sunt hoțul și tu ești bodyguard-ul sau cum? Da! Bă, dar aici, la tine, să te apă pe tine, poți fura. Și tu vrei să omori SWAT-ul? Da, Vrei să omori SWAT-ul? da. Că altfel ne omoară ei pe noi. Trebuie să fie logic. Dar tu unde ești? Mă întreb și eu. Da, și mă duc la panouri. Ca să scăpăm, nu? Unde ai dispărut, Albert? Duc la panouri. Ți-am mai zis. Dar care panou? E, secretul. Unde? Asta Nici asta fermecată. Am, mă. De asta fermecatos. Ai gloanțe? Ai gloanțe? mai am. Ia. Mai țin cartea arma. Am gloanțe. Ai gloanțe? Mai
acum fur de la ăștia de la scoară. Ok. Așa. Acum. Avem altă misiune. Ai glanțe? Bă, pe mine mă atacă ăștia! Bă. Mai ai? Vin și te ajut. Mai am 4 plante. Te ajut? Au, nu prea ai nevoie. Ce-i zici? Crezi că asta avea nevoie? Cred că da. E unul cu armă. Stai, pardon, cu armură. Da, și asta moare mâine. Papa, Da, nu mai am glante. asta moare poi mâine. Ale, nu mai am glante. Așa, am murit. Sau final. Totul. Așa. Auto-ul stă. Hai. Mai au, ăștia au glanțe? Că am rămas fără. Mi-au mâncat bau glanțele. I-am găsit gloanțe. Bă, unde mi geanta fermecată? E aici. Da, la siguranță am... Siguranță. La Daniel. Moare mâine ăsta. O, da, domnul. Eu fug. Da, mâine. Da, cred că eu nu mor. Sau cum? Eu te-am salvat. Copilul. Ha, mă. E, te face suatul? Păi, nu știu. Eu văd că mai mult mă bat cu ei. Așa. Da, domnul, să ajung la... Păi, până la miezul nopții, da. Ai glanțe. Bă, ajutor. Mă și întreb. Nu mai am niciun glonț. Am ajuns. Ei, de ce nu vrei să stai tu? Crezi că mă bate un nigger? Nu înțeleg o chestie. De ce nu stai cu mine? Dacă vrei să mă duc. Bă. Ma. Wow, tu mă. Am niște glante. Mori.
Cum nu l-am omorât? Du-te bine acolo. Eu l-am atacat în spate. Au murit. Mai găsi și o gloanță. Băi, eu nu mai am nici gloanțe, nu mai am nimica. Auzi? Așa. Stai aici, cu mine. Am uitat să facă niște. Dar cine? Ma. Păi strategia făceam. Oi, nu mai pot. Nu mai am nici gloanțe, nu mai am nimic. Păi tu ai loc. Nu știu. Dar cine mi-a confirmat? Că te-am întrebat. Băi, jucăm ăsta muzeu sau nu? Zici? Cine a zis? Da, fac un muzeu. Bun, acum ce facem? Furăm ceva azi? Păi, stai, adică box, adică, ești mai foarte român, nici nu mai... Da, acum să nu mor cu ei. Au venit asuatul. Bă, nu vezi că sunt întins pe jos? De ăla și am pe... Te-au omorât? Da. Albert, dacă vrei să înjuri, acum e momentul. Îmi pare rău. Dar îmi pare rău. Ce? Eu măcar mă aud la tine pe ăsta sau nu? Nu știu, să fiu sincer, dar cred că da. De ce să nu te auzi? Nu știu. Stai să verific eu ceva. Ia. Așa. Ok. Sper că n-am spart timpanuri. Nu, n-ai spart niciun timpan. Deci continuăm cu muzeul. Hai să luăm altă hartă. Că la muzeu... Iau asta, hai. Asta? Hai că e easy. Da, hai ăsta. Deci? Stai că vreau cu premium mai mare. Ar merge asta, că ar fi o sumă mai mare. Da. Mă rog, hai. Dar chiar, Albert, văd că tu ești alb pe joc. Ce? Văd că tu ești alb pe joc. Păi și cum vrei să fiu? Nu știu, mă gândeam că ai fi vrut și tu să fii un pic mai glumeț, cum sunt eu și am făcut caracterul meu. Dar cum ți l-ai făcut? Doar
Unde? La caracterul meu, pe calculator. Da, unde? Dar m-am uitat. Vezi ce Cum ți l-ai culoare am făcut? eu? La piele. Da, o ai negru. Am încercat să fiu și eu un pic mai comerț, nu? S-a mers? Nu știu. Tu ce zici? Eu știu. Uite, Albert, hai să încerc, hai să schimbăm. Eu Oh, sunt ăla care ia diamantanul și tu ești ăla care te bați. bine, ia-ți cheia magică. Bun. O cheie magică. Bă, mă încapă Bravo, mine. bravo, bravo. Eu trebuie să iau pistolul. Albert, chiar așa. Chiar așa. Chiar așa. Nu puteai să aștepți și tu să Stai. mă tragi, să lași să iau eu diamantanul. Hai, dă-și tu vot to reset. Restart. Wow, restart. Așa. Așa. Cum iau și eu astea? Hai, ia-ți, Unii. ia-ți cheile magice. Diamantanul. Un diamantanul. Unii. Așa. Diamantano, uzi la... Dar cum să-i spun? Poșetă? Da, Da, frate, Hai să diamantanul pus- sună mai bine. dar puneți și cheia magică. Cheia magică, a doua. Uite, drill-ul ăsta e mai rapid față de sucuperință. Păi și cu drill-ul poți să spargi uși? Da. Pe unde intrăm, domnule? Cred. Pe unde intrăm? Mm. În spate. Haide. Hai. Ușor, ușor. Să nu ne vadă baul. Să nu ne vadă baul. Da. Hai, Să nu ne vadă. hai, deschide-o. Să nu ne vadă elefanții. Hai, deschide-mă azi. Dar cum se deschide? Hai, E încuiată. deci terminat. Rău. Adică. Vai. A. O da, domnul. Acum am un înțeles scam. eu. Am înțeles. Vezi că cred că... Mă rog. Mai ai Un pic tip să pun. șurubat? Gata. Deschide-o mai întâi și după ți iei ăla. Oh shit. Ne-au văzut. Bă, nu trebuie să mă rimți. Deci, hai că mă scurc eu. Hai că eu încerc să-i... Ai, eu așteptam tot să deschizi ușa. Apără pe mine. Da. Fac aici, codai. Să fac aici, Hai, deschide-o azi. Să fac un Barack Osama. Hai, du-te. Hai, deschizi azi. Stai să pun ăsta înapoi în sac de box. Și pun ăsta înapoi în geantă de box. Bă, vezi că e poliție. Așa. Vezi că e poliție? Ce faci? Hai. Deschis omul meu e. Hai. Da. Nu trebuie să... Acum știu. Bă, Albe, hai. Hai. De fapt da. Trebuie să faci ceva. Hai, spar. Unește-le. Așa. Acum am 3 gloanțe la... Păi ia și tu glanț,
fură de la ăștia. Da, furat. Omoară-l, Nu. omoară-l. Cum îți permiți așa ceva? Vine soatul. Vine soatul. Ei, eu te-am ajutat. Nu fi migă. Acum i-am mai scos. Da, eu mor ieri. Să mă... Scuzați-ne bază, dar... Edit... E și mâine. Furam ieri. Băi... Oh, Ok. niciodată nu mi-a plăcut sfatul. Flash-ul. Haide, la ăștia făcut, uitați să le dai de la picioare. Bă, da, stai, da, uite. Eu încerc, da. Unii chiar. Ah, Cine? bă, ia și tu faci la ăștia. Furele. L-am luat. Așa. Deci ce este? Uite, dacă nu știu. Nu îți permite să faci. Ia, Nu sunt... Nu sunt super. Soatul. Oh. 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 Edi, vezi că intră. Păi Edi, ies mâini din banca asta. Albert, eu nu mai Ah. uite, nu mai uite. Vino și dăm revive. Dacă am zis că tu tot ăștia pe mine. Te omoară. Stai pe primul, nu te mai dau în lobby. Oh, Edi. Ok. Pe tine ies mâine. Nu, înlocuim rolurile. Tu ești cu arma, eu sunt cu ăsta, că cu tine până ce deschizi să naște popa. Hai, Albert, intrăm dacă pe nu spate? durează așa de mult. Intrăm pe spate? Bă, Da, Albert, s-a făcut. logic. Cred că știu altă ieși, altă intrare. Ia, Cred că trebuie să încercăm să ia. ajungem sus. Pe da, și cum intri tu, deșteptule? Pe sus. Bună întrebare. Stai, dar nu Ha, pe ușă, mă. nu pe ușă. Că, hai să încercăm alte metode. Eu deschid, nu mai stau. Știu. Eu deschid, nu mai stau. Ok. Bă! Hai. Mai vine și miliția. Mișto. Edi. Hai, arma. Hai, și tu în față. Ah, ok, ok. Oh. Nu cred că trebuie să mor. Dacă fac mă gândesc acum, nu cred că trebuie să mor. Unde? Ești măcar cu mine? Sau ești pe altă Le planetă? iau glanțe. Hai, dă-te să-mi iau geanta fermecată.
Unii geanta, mă, fermecată. Băi, aici. Așa. Bă! Cum-ți permite așa ceva? Stai. Spargă-se geamuri, demolează banca. Noi ești mâini. Noi mâini ești mâini. Aici. Foarte mă. Viața mea. Genul ăsta nu trebuie să Păi știu. Hai curazul. Nu vrei? Unii geanta. Da. Nu cred că se punem așa numele din Geanta. Geanta. Trecea plecată. Bun, și piața plecată. Nici nu știu ce mai fac în locul ăsta. Da. Se trebuie ca mea. Lângă nici nu mai zic că oricum e și mâine. De aici. Ia, sau alea cal, să-i dau un rating. Deci. Vin 3000 peste noi. Deci 2 versus 3000. Vin și de ăștia. Intră pe acolo. Pe gani. Da, intră prin... Noi murim în continuu. Mai trebuie să păzim și panouele. Nu mi-a plăcut niciodată. Bă. Bun. Dar tu ce crezi că... Da, logic pentru cine? Asta sus este ceva? Dar cum i-am de abate? Da. Îi sus. Chestie. Care că trebuie deschisă.
chiar îmi vine soacul, mă pic. Nu am cumva să-i numesc. Azi mai puțin mei? Trechea fermecată. Eu cum? Pot să dau o idee. Oh, Edi, am și o întrebare, te trec? Da, de ce? Cred că m-ai lăsat singur toți, da? Ai, tu de vin, mă? Da, că m-am dus după cheie fermecată. Și geantă. Nu știu, Tu, băi, știi viața? dacă nu vii jos. Da, de fapt. Vino jos, până ce nu mă enervezi, Doamne. Stai că mai lipsește de asfalt. Păi știu că vin, dar... Tu nu vezi că vin. Hai sus. Da, sus pe... Dumne... Stai, dar tu unde ești? Păi sunt drum spre sus, dar... Ai, eu încerc. Mamă, zici că murim mâine. Da, cam așa. Stai, mă duc. Deschid. Hai, deschid tu. Aici? Stai. Nu faci nimic asta, merg la Da. etaj. Nu știu. Deschid ușa, n-am. Ce are? Știu. Aici? Mamă! Mai sunt? Păi și stai, cum fac? Păi și fac ăsta? Nu mă duc să-l fac. Da, da. Armura. Oricum toate gloanțele. Cum îl dau? Te-ai născut ieri. Te-ai născut ieri. Păi stai, ce fac cu cardul? Că totuși nu mă prind. Cardul? Păi cardul? Deschizi uși. A, trebuie să mă duc sus, cel mai probabil.
Mie nu. Mie nu. Ma. Trebuie să te duci pe video cu frate, că eu n-am dat. Nu, doar un pic. Doar un pic, doar un pic. Bă. Ia un pic, fac tastatura. Să-ți mai dau notificație să fii cel mai tare. Și că la un moment dat, sau nu, îți mai dau de aici. Mersi că mi-ai zis. Hai, duceți-vă-n... Dă-mi jocul! Nu, n-am... N-am... Că pe cum e lege acum. Coleg. Nu de la play. Dar cine și jos? Nu joc ceva cu el acum. Trebuie să frate? jefuiesc. Aici trage. Așa. Că mă gândeam. Ce nu tragă? Ce nu trage? De asta vreau să fie viitoare. Albert, vezi că e altul cu armură. Nu mai îngulațe. Probleme tehnice. Ai Da, de parcă tu nu ai, știi? Nu, nu am. Dă-i la cap. La cap. Da, de la cap. Care cel mai tare. Și asum direct. Trebuie să mă duc să-mi iau cheia fermecată. Cum mi-o iau eu? Dar unde e? Edi, Unde e? am probleme. Dar la mine am probleme să nu trag. Hai. Hai de aici, a fost, mă descurc. E omorât? Nu. Dar nu reușesc să-i dau la cap. O să mori. Asta știu eu. Sper să mai vine. Restart? Sau live? Return to lobby. Căutăm. Hai să încercăm să scăpăm. Hai să încercăm să scăpăm din prima Adică. mapă. A, să scăpăm prima mapă. Da, Albert, de ce nu stăm să ne batem cu SWAT-ul? De ce nu-i furăm direct pe ei? După aceea îi vine pe Alex.
Hai, dă raid odată. Poftim? Dă raid odată. Ok. De ce nu-i fărăm direct pe aia de la SWAT? Și băgăm pe Da, da, OLX. da. Bă, să scrie acum în comentarii 1 sau mai mulți și zi. Și, sau dacă nu pe chat de la premieră. Frate, să scrie 1. Da, să scrie 1. Ăsta, zi. Dacă e de acord cu ce facem. Cine? Cu ce facem noi. Cine să fie de acord cu ce facem noi? Ăștia care se uită la noi. De ce să nu fie de acord? Că e un joc. Intrăm pe geam. Hai bă, pe jos, să nu ne mai de bau. Te-au mâncat pe tine. Lasă că... Lasă că nu ne-a văzut. Hai. Uite, vezi că... Nu se întâmplă nimic. Hai să-l deschidem. Cred că ne-au Ma. La ea ce-am zis? A, nu, că pe Edi ce le interesează? Dacă îl vede baba. Păi el ce le interesează? A văzut baba mai ei. A văzut un pic babau și babau și gata. Pe el nu-l interesează. Da. O zi frumos aici, da? Nu știam. Vezi că vine. Unde? Nu. Hai tu cum intri. Ești în spate. Vine soare. Soare. Salut, prieteni. Da. Привет, боец. Привет. Da. Eu mă duc mai departe. Asta dacă și pot. Mă duc mai departe. Deci noi trebuie să scăpăm cumva de aici niște bani și să omorâm și pe ei. Să omorâm pe ei, scăpăm cu bani și viață. Păi nu, noi trebuie să furăm bani. Da? Fără de tot. Dacă vrei. Mama! Da? Cred că dacă ar fi mama ce face la ora asta, nu cred că ar vrea să mai vorbească cu mine. Așa. Opa, salut! Nu fi afernecată. Oare omoară? Oare scăpăm cu viață?
Oare scăpăm? Iată! Nu, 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 nu. Nu. Ce era? Băi, Edi, Da? scăpăm cu viață. Nu, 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 nu. Nu. Zici că murim mâine. Zici că murim mâine. Da. Nu. Nu. N-ai voie. Ai murit? Da. Știi ce miracol ar fi dacă ați putea să scap de nenorociții ăstea? Da, știu, să-mi bagă noi. Hai că mai scăpăm noi de aici. Da, mai am... Oh. Hai că-ți dau revive. Mai am 0 gloanțe. Ești ai murit? Tu încă ai gloanțe? Au venit flash-ul. Dă revive. Așa. Bă. Încep să iau gloanțe. Eu n-am gloanțe. E clar, încerc să iau mori. Am dat revive. Ce-ai murit tu? Da, măcar am salvat pe careva. Ce? Măcar tu ai gloanțe. Dacă mă arăt așa, A venit... Stai, să le închid ușa. Bă! S-a băgat-o fix în ochi. bă, trebuia să-i dai de la spate. Așa. Da, domnul. Dau și eu de gloanțe. Dă-ți. Încerc să deschid pe asta. Așa. Opa. Stai, că miroase ceva bine. Ușa. Ai murit?
murit? Unde? Ba, nu, e aici. Ține. Dar sigur că o faci civil. Hai, că poate scăpăm cu viață. Ready? Un succes. Eu mă duc jos. Asta dacă și reușesc. Oh, da. Nu. Nu-mi zic. Nu-mi zic că ăștia au venit după noi. Albert, plecăm sau? Sau ne... Păi nu știu că... Și-am ajuns cu... nu-mi zic că trebuie să omorâm pe ăștia. Trebuie să dai jos, Eu mă- să apeși pe buton. Nu-mi zic că trebuie să mai furăm când mă arunc. Deci eu mă arunc. Jur. Nu-mi zic că trebuie să-i omorâm pe ăștia. Eu mă arunc mâine. Albert, ia, intră alea cu mașini. Albert, o să te încerc. Ia. Da. Mai trebuie să furăm. Ia stai, ia... Da, mai trebuie să furăm. Nu mai furăm. Nu mai furăm. Albert, ia o geantă și hai să luăm direct alea. Direct de aia, direct în magazin. Da, tu. Tot a intrat în mașină, nu știu. Nu mai am un pic și mor. Ia tu o geantă. Ia tu geanta asta. Ia geanta asta. Hai, Unde-i geanta? sus în jos. Tu ești cu arma. Hai să încercăm să... Da. Da. Dar ia și glonț, frate. Că ai pe jos. Flash-ul. Măi, hai ciorât. Nu zic că mă ciorăște. Așa. Baterizată într-o navă spațială. Hai, Edi. Și încearcă să fur tu astea. Da, poți să vezi. Bijuteriile. Opa,
Am scăpat din greșeală pe jos. Opa. Dacă așa, hai să furăm tot, dar ce? Au venit ăștia. Frate, mai era liniște. Foarte. Aveți nevoie de ajutor? Nu mulțumim. Nu mulțumim. Ma, unde a intrat doamne? Ăsta. Ma, și cum scăpăm noi Eddie? Bună întrebare. Vale, încearcă să-l lovești de la spate. Hai, veniți. Hai, veniți. Mai e liniște în cartier? O să încerc eu să mă bat cu ăștia. Tu încearcă să furi. Sau nu, că tu ai toate glanțele. Lupte-te tu cu ei. Și eu, Furi. da. Păi, bagă-te la furat. Da. Mai stai. Ok. Băgam cât în cap. Băgăm tot magazinul, dar ce? Nu scăpăm cu viața. Eddie, dă-mi revive. Dă-mi revive. Parc monitorul dacă nu-mi dai revive. Ușor, ușor. Hai, ra. Pe. Așa. Hai. Fură. Am și eu niște glume. Da. Așa. Dacă ați și vrea să. Dar vezi ce face jocul? Da. Hai, Albert, fii sincer, fii fain. Că dacă Da. nu era nici nu Dacă- mai jucam. Dacă fac bani de jocul ăsta pe YouTube, o fericit. Bă, ce nu vă convine? Ce nu vă convine? Ce nu vă convine? Dumnezeu. Nu mai? Hai. Ia-o tu. Ai luat-o? Hai. La mașină. Metal, bum, ce Ah. vile? Creier, I am gay. Creier, I am gay. Da, bă. Vezi? Oh, the crash. The crash. Îți dă crash jocul? Da. Nu mă știu de la ce. Da, ce are calculator? Tot îți dă crash. Ostre. Nu știu. Îți dă crash. Dacă nu ai decât timp filmat. Eu filmez de o oră 20. Ah, ori 2, hai că nu e mult.
Hai să mai jucăm. Îl facem de 2 ore. Da. Am scăpat din ăsta. Hai să scăpăm și din ăsta. Ok, hai să mai schimbăm harta. Doua. Din a doua. A doua mapă. Bun. Hai să vedem. Uite, mai facem asta și gata. Încheiem videoclip, ok? Ca să nu fie chiar așa. Doamne ajută să... Doamne ajută să scăpăm cu viață. Bun, Mă rog la Doamne, Doamne, să scăpăm cu viață. să câștigăm și noi aici. Hai, Hai, ușor, să nu să ne audă babau. Da? Cred că îl trezesc eu acum. Doamne, ferește. Edi, hai. Stau la calde că mănânc. Ce? Dacă. Hai. Eu m-am atacat tata nostru. Până la Hai. ăștia devin verzi când mă doresc. Gata. Că parcă s-au cam Edi. conversit așa un pic. Vino cu mine, dacă vezi că eu mă duc undeva. Vino cu mine. Că nu știi cât apar mitucele. Hing Chang Han Chong, Zan Chong Hing Zan Chang Kan, Ai Yang Chong Hon Chang Kan Cha. Vezi că s-a dus unul. Un niger acolo, la panou. Dacă nu ne stopa, dacă nu moarte. Hai. Cine zice? YouTube-ul? Mai scăpăm noi cu viață? Am scăpat din prima mapă. Asta îmi dau filozofie. Bă. Am ajuns mai departe. Hai. Mama. Aveți probleme în paradis? Oh. Mama. Dai cap. Scăpăm noi mâine. Aici.
Eddie. Sorry. Ok. Da! Fără gloațe. Ah. Bă, voi aveți ceva cu noi? Bă. Eu mă duc sus. Bine. Așa. Mă, cu cardul ce fac? Da, deschis. Acolo cred că deschise if-ul sau ceva. Mă duc mai sus. Da. Așa. Albert Arcea de la să ne repare. Ce? Ce-am zis? Că a vrut să ne dea să ne repare acolo. Ne repare, auzi. Ce cuvânt urât. Nu să ne repare, ai zis. Oatul tău. Niciodată nu mi-a plăcut ăștia. Nu, zic. Așa. Nu l-am lăsat eu, mă. Ia, ca să nu fac. Bă, unde l-am lăsat eu cheia să pe cartă? Bă! N-am lăsat pe cheia pe cartă, bă. Da, da.
Bun, și acum ce facem? Deci... Bă, Trebuia să ieși unul să iau pe aici. Te duci jos? da, eu vreau să caut... Jos de tot? Da, la primul. Aici. Eu caut ăsta. Eu caut... geanta și... cheia fermecată. Oare e un... Deci am un simț de... Bă, eu nu... Ce înseamnă restricted arena? Arena. Are restrictă. Creștie. La Mie fel. Nu știu. Dar știu ce înseamnă. De ce înseamnă? Are restrictă. Adică... Arena... Arena are restricție. Nu. Deci stai, noi acum ce facem? Aici am spart o cameră. Dar nu știu ce să fac. Mi-am găsit asta, mă. Gata. Am ieșit de acolo și... Dar nu am nimic care lucră. Deci știu ce fac acum. Merge jos. Jos. Deci stai, ce facem? Da, am deschis. Nu zic aici. Mi-am trăit cardul ăla albastru. Edit. N-am cum să atac. Eu n-am planțe. Deloc.
mergem și pe drum îi mai omori. Bă, lăsați-mă să... Trecem. Ala. Da, doar că nu știu unde-i... Asta. Așa. Eu bag cardul. Nu, deci nu-mi dau seama. Chiar nu-mi dau seama unde trebuie folosit. Sau trebuie alt card? Dacă e alt card, eu... Hai, Să blochezi totul. eu încerc să... Eu încerc să... Nu mai pot! Nu mai pot așa ceva! Dăm restart sau return? Hai be. Îi dăm return sau... Restart! Poftim? Restart! Ok. Restart! Băi, noi trebuie o zi întreagă să terminăm o bancă, efectiv. Dacă eu nimeream ăsta zi, edit, așa, dacă eu nimeream din prima cardul corect, da? Adică dacă nu era ăla sau... Ne trebuie o zi întreagă ca să jefuim o bancă. Înțelegi așa ceva? Da? Acum, nu sunt acolo. Ăsta e față sau băiat? Nu știu. Da, ce Asta cu muzica. Asta cu muzica. Cu muzica.
Bă, ne facem pe noi ăștia. Băbule. A venit în pace. Nu. Închidem videoclipul aici. Da, lăsăm așa. Deci... Facem și partea a doua. Poate. Da. Cine știe. Asta a fost videoclipul. Nu a fost unul lung. Chiar deloc. A fost super scurt. Cine vorbește? Cu voi a fost Arthur și... Cu voi a fost Arthur și Foltic. Sau... Așa cum este și el cunoscut pe YouTube, TikTok, Instagram, Discord și așa mai departe. Cunoscut între ghilimele. You și de aici aș spune el cuvântul. You Wild Creation. Și Ne-ați uitat aici la videoclipul nostru scurt pentru cum jefuim noi o bancă, între ghilimele. da. Și ne vedem Jocul. pe data viitoare. Ciao, ciao! Da. Jocul, după cum vi s-a spus și la început, îl găsiți pe Steam. Vă rog frumos, E și gratis. știți deja, da? Știți deja, like, subscribe, share și follow pe toate rețelele de socializare și intrați și pe serverul nostru de Discord care este în descriere. Și
și o să aveți toate detaliile celui frumos și minunat om și de aici aș spune el cuvântul și toate chestiile lui personale le veți găsi în descriere.